Ne aflăm la limita Parcului Național Cheile Bicazului Hășmaș. Suntem aici să spunem o poveste care este atât de revoltătoare încât a ajuns în The New York Times. Presa din România, pe de altă parte, a ignorat-o aproape cu desăvârșire. Acum 2 ani, aici a fost o furtună cumplită. Întreg versantul din spatele meu a fost pus la pământ de vânt. A fost momentul în care drușbașii și-au frecat satisfăcuți palmele și s-au apucat de treabă. Este exact acest tip de incident ceea ce au nevoie pentru a avea voie să taie într-un parc național. Au pus mâinile pe drujbe și s-au apucat de treabă, dar din păcate și-au luat un avânt puțin cam mare și au continuat să taie chiar și copaci ca cel de lângă mine care nu erau doborâți de vânt. Copaci ca acesta, cu rădăcinile întoarse în sus, sunt un semn destul de clar că au fost doborâți de vânt, nu de om. Aici însă lucrurile se schimbă brusc. Nu mai avem un copac doborât de vânt, după cum se vede, era pe picioare în momentul în care a fost tăiat. Aici este o imagine cu doborâtura imediat după furtuna din 2020. Pădurea de lângă e în picioare la acel moment, se vede clar. Dar până în 2022 a dispărut aproape cu totul. Acum ne aflăm în mijlocul suprafeței care a fost tăiată, deși nu a fost afectată de furtună. L-am contactat pe directorul Parcului Național pentru a afla părerea dânsului despre ce spun imaginile satelitare. Inițial a fost de acord că imaginile nu mint. Exact. Partea de dreapta sus nu este afectată de doborâtură, decât aici, dacă chiar zona de protecție integrală, aici se vede că este căzut. Da. Dar în partea de sus a imaginii... acolo nu este, da. Acolo nu este doborâtură. Da. Când a văzut imaginile din anii următori, directorul parcului și-a schimbat brusc opinia. Aici se vede că a fost și acolo doborâtură, că vedeți, se văd golurile. Sunt câteva goluri, da, aici, în stânga. Nu e chiar așa cum e jos, că compactă, da, și acolo sunt niște ochiuri mari de doborâtură. Bun, aceste ochiuri justifică să dispară cu totul partea asta din susul imaginii? Cum se vede că se întâmplă treptat și astăzi arată așa? Deci sunt niște ochiuri. Da, aceste ochiuri au fost scoase. Nu mai există. Deci, și acolo e doborât aproape tot. Acesta este locul în care începe zona de protecție integrală. Integrală. Surpriză! Drumul continuă. Acest drum nu are ce căuta aici. Chiar dacă a fost realizat pentru a se scoate pădurea teoretic doborâtă de vânt, ar fi trebuit acoperit cu pământ, ar fi trebuit refăcută zona. Repet, ne aflăm într-o zonă de protecție integrală și suntem la o intersecție de drumuri forestiere. S-a intrat pur și simplu cu buldozerul și s-a rupt în bucăți Parcul Național. În zona aceasta au spart pur și simplu stânca și au aruncat tone de piatră în vale. Ceea ce vedem aici nu este un exemplu izolat, un exemplu tragic. Este ceea ce se întâmplă în toate parcurile naționale. Se așteaptă o furtună, se bifează faptul că au căzut niște copaci, apoi se folosește acest pretext pentru a se tăia mult mai mult decât a fost doborât de acea furtună. Poate te întrebi, așa cum am făcut-o și eu, ce s-a întâmplat cu copacii tăiați aici, unii dintre ei arbori foarte bătrâni, foarte valoroși. Am urmărit împreună cu partenerii de click de la AIA din Washington drumul lemnului. Arborii tăiați au fost tocați, așa cum se vede în aceste imagini. Apoi au fost transformați în peleți și trimiși la export. Adică au fost puși pe foc pentru a se obține căldură și energie. Și aceasta este, din păcate, o practică obișnuită. Este exact ceea ce am descoperit în urmă cu câțiva ani, când am urmărit drumul copacilor din Parcul Național Retezat spre fabrica Schweighofer de lângă Sebeș. Avem încă păduri absolut fabuloase în parcurile naționale. Unii spun că sunt cele mai valoroase din Europa. Din păcate, dacă nu implicăm sute de mii de oameni, nu au nicio șansă în fața drușbașilor. Sute de mii de oameni care să cerem guvernului protecție strictă pentru parcurile naționale. Adică fără drujbe, fără tafuri, fără drumuri forestiere, zero exploatări în parcurile naționale. Implică-te și tu. Distribuie acest film, semnează petiția și trimite-o spre cât mai mulți prieteni. Doar împreună salvăm și parcurile naționale.